Și acum Amalia, caut-o, identific-o pe Mirela, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. În pat am găsit-o. Ce face? Se pregătește de culcare. De ce? Obosită? Simte nevoia să se regenereze. Simte nevoia să introspecteze. Ce mai vrea să-ți arate? Cum o mai vezi? Ce mai poți citi? Nu-mi dă nimic în plus, doar că are câteva minute să-mi răspundă la întrebări pentru fizic. Da. Da, poți să-i spui că partea ei fizică dorește să afle câteva informații pentru a se corecta, se îndrepta și a fi în colaborare permanentă cu sufletul și spiritul ei. Spune-ne câtă energie a sufletului are. 97. Wow. Conștientizare? 78. Spiritul este cu ea? Da. Din ce dimensiune este spiritul? Aș zice 7. Câte vieți a avut pe pământ? Aș zice 7. E proaspăt, să înțeleg? Da, e foarte proaspătă. A mai E o avut cicluri? venusiană foarte proaspătă. A mai avut cicluri pe Terra? Nu mi-arată. Bun. Venusiană. De ce a venit pe Terra? Să trăiască iubirea la un alt nivel. La ce nivel? La un nivel mai profund, mai tactil, mai de Matrix. Mai perceptibil. Înainte, ea cum percepea iubirea? Trăia permanent în iubire sau avea și experiențe, alt fel de experiențe în afară de această frecvență înaltă a iubirii? Nu se compară frecvențele după o planetă pe cealaltă, în special nu se compară niciodată cu cea de aici, îmi spune. Aici e mult mai profundă și mult mai... Mi-arată pe diferite scări, pe diferite nivele, pe diferite trepte, pe diferite străzi, pe diferite poteci, pe diferite... Aici poți trăi iubirea și poți învăța iubirea în mai multe sensuri. Pe Venus sunt maxim 2, maxim 3, dar sunt suave. Dar iată că acum deja se confruntă cu o nemulțumire pentru faptul că nu-și găsește partener. E normal să se confrunte cu nemulțumire. Doar vine aici ca să fie numai mulțumire. Este logic. Dar corpul ei dorește să simtă iubirea asta în corp, cu un partener și nu-l găsește. Dorința e una, faptul și alegerea este total diferit. Contrar contractului care l-a semnat, a apucat să trăiască iubirea îndestulat până acum. Iar fostul tată al copilului, al actualului copil, în viața precedentă, ea l-a părăsit și l-a lăsat cu copilul. Și acum vrea să simtă lângă ea. Cum? El simte un pericol lângă ea, tocmai de aceea nici nu suportă să stea prea mult în preajma ei. De teamă să nu-l părăsească iar? Trăiește cu amprenta asta, amintirea? Nu știu dacă neapărat trăiește cu amintirea, îmi spune, cât mai degrabă l-a traumatizat viața de acolo, iar ciclul karmic i s-a întors acum. Nu atât de drastic pe cât a simțit el, pentru că el nu avea posibilitățile care le are el în epoca asta și în viața asta. Karma momentan nu prea e echilibrată, spune spiritul ei. Va trebui să se mai întâlnească cu el, înțeleg, nu? Sau cu altul. Sau cu altul prin care să ia, să-și corecteze, să-și modifice, pardon. Am dat ca exemplu relația de acum, în care ea are sentimente pentru el, în schimb
El e reținut, el e rece, el e indiferent. Ea se atașează de el, el fuge de ea și tot așa. Ce ar trebui să înveți atunci din situația în care se află ea? Ce zice spiritul ei? Ce ar trebui să învețe? Elimine atașamentul, să se iubească pe ea, să-și ducă atenția către ea și către copilul ei. Copilul i-a preluat foarte, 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 foarte mult din toate emoțiile nebenefice ca ea să poată continua. Copilul o susține exact cum ar trebui să o susțină un tată sau un soț. Îi ușurează experiența, ca să zic așa. Povara emoțională a ei o resimte copilul în proporție de 78-80% în acest moment. Vrea să știe, apropo de copil, de ce s-a închis în ea și nu prea mai comunică cu ea de ceva timp. Nu e vorba că nu comunică, e vorba că copilul o protejează, e vorba că copilul și-a asumat rolul tatălui și rolul soțului în viața ei, ca să poată să o protejeze, ca să poată să o menajeze, ca să poată să o lase să ducă să muncească, să aducă hrană pe masă. Copilul preferă să se comporte ca un adult și și-a luat lucrurile de bază care le poate face ea. Ceva de genul financiar se ocupă mama, emoțional tot greul duce fata. Iar da, ruperea dintre ei doi, copilul a resimțit-o din plin la vârsta de 6 ani. Atunci copilul a devenit oarecum un măgăruș pentru familie. Mult mai responsabilă. Nu? În energetic, da, este foarte protectivă cu mama, este foarte grijulie cu mama. Este exact, se comportă ca un soț sau ca un tată. Tocmai de acolo și răceala care a avut-o. Fiecare conștientizare de a mamei și fiecare apropiere care mama o are față de ea, la copil grăbește vindecarea. Iar asta se manifestă ori prin dureri de cap, ori prin febră, ori prin răceală, ori prin tuse. De ce a avut o febră așa mare ieri? Tocmai ce am specificat. Din acest motiv? Corect. N-a mai fost altul. Nu. Mai este în câmpul mamei, fetița? A avut o criză profundă de vindecare, fata. Fata. Și, într-adevăr, își dorea foarte multă apropiere față de mama. Iar ăla a fost momentul în care a îmbinat utilul cu plăcutul fata. A avut-o și pe mamă, a avut și vindecare totodată. Că au stat amândouă împreună toată ziua. Corect. Super, super. S-a înțeles foarte bine. Astea erau importantele puncte. Acum să trecem la curățare, să vedem dacă are implantul, dacă are contracte întâi. Să trecem la contracte, întâi spune spiritul ei. Înseamnă că are. Bun, hai să chemăm toate entitățile cu toate contractele pe care le-a făcut în aceste, iată, 16 vieți, parcă ai zis. 7. 7 vieți. Are 2 contracte, cu primul om și cu Iahve, momentan, dar este și în înțelegere cu Satan. Bun. Să cheme toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, absolut tot, pentru că dorește acum să le destructureze, să se elibereze și să-și ia viața în propriile mâini. Hai să vedem, faci, Mirela, un foc purificator și întâi vorbește-ne despre contracte, ce conțin ele, Amalia, și câte sunt. Îți dau contracte. Da. Într-unul este contractul de ședere a Matrixului care expiră în 2030. Primul om. Primul om și neiubirea are pe celălalt contract. Iar la Iahve are îngenunchierea, are presiunea, are tensiunea, are despărțirea, are obsesia, are gelozia, are nevoia de putere, dezamăgirea, absența, iubirea și oboseala. Sunt bifate? Au cât o bifă, da. E pregătită să se elibereze? A învățat? Ce zice?
spiritul ei. Le arde? Ei spune că este capabilă să meargă înainte fără. Ok. Hai să le dăm comandă să se ardă cu toate înțelegerile, cu toate contractele de botez, de cununie, din toate viețile, cu toate persoanele, pe unde a creat din propria inițiativă aceste legături și conexiuni și contracte. Nu, cu persoanele nu. Ne referim strict la aceste două contracte, spune spiritul ei. Ok. Acum le ardem pe astea în focul purificator. 1, 2, 3. Acum pentru totdeauna. Absolut toate. Inclusiv pe cele de la Iahve, da? Cu toate ritualurile din trecut până în prezent și influențele care le-au avut asupra tuturor celor din preajma ei, pentru că vrea să se elibereze de tot ce ține de religii. Și revocă și viitoarele înțelegeri care le-a făcut cu Satan. Așa. Revocă acum pentru totdeauna, refuză să mai colaboreze și își propune să deconecteze. Nu era colaborare. N-a fost colaborare? Nu intrase în colaborare încă. Asta Își zic să... făcuseră doar promisiuni. Așa, să anihileze orice eventuală din viitor, orice intenție de colaborare și să se deconecteze de astrale inferioare, entități, câmpurile lor, să curețe, să-și ia toată energia, să șteargă toată amprenta de oriunde, de oricând. Gata. Bun. Hai să vedem ce i-au lăsat în corp, ce implanturi, ce programe, ce blocaje. Îi scoate o sabie din frunte. Îi scoate un sigiliu din inimă. Îi scoate din zona genitală ca un fel de busolă. Asta e activatorul și polipului respectiv. Ca și emoții responsabile, respingerea, renunțarea, rușinea, umilința, indignarea și abstinența. Îi rezecă acum polipul respectiv. Ba nu, s-a oprit. De ce? Conține niște vase de sânge care îi perturbă în fizic, așa că la sfârșit o să ne ocupăm de asta. Îi scoate din spate amprenta unui dezincarnat. Zice că ăsta e tatăl. L-a ținut prin vinovăție și prin regret, prin tristețe și prin compasiune. De aici și senzațiile acelea bruște de tristețe, de melancolie, de saturație, de amorțire. Îi scoate ca emoție foarte multă nerecunoaștere din sâni, din piept, din stomac. Totodată îi scoate și niște larve astrale din stomac după partea dreaptă. Nu-i mai percep la ochii decât o amprentă, la sinusuri, atât, a unui implant. E ca și când îi obtura vederea, dar nu neapărat că îi obtura vederea, aș zice mai degrabă, aș interpreta că îi obtura claritatea în vedere. Îi scoate foarte multă energie grosieră după mâna dreaptă.
Iar cu mâna asta parcă au umflat puțin niște zerouri prin anumite hârtii. Îi scoate după șolduri, la fel, ca niște cutiuțe. Sunt niște implanturi cu depozite emoționale, cum ar fi resentimente, frustrare, abandon și trădare. Îi scoate de la genunchi. Dreptul față, stângul spate a genunchiului. Ca și emoții, scoate frica de a înainta, frica de a lua decizii, frica de a merge în direcția dorită. Ca și implant din genunchiul drept, îi elimină ca un fel de fermoar care era închis, coxat, ruginit. Da. Monturile i-au crescut pentru stabilitate, ca să se înfigă cu picioarele în pământ. A simțit de foarte multe ori că îi fuge pământul de sub picioare. Astea sunt creații proprii. În general, Instabilitate, rigiditate. dacă întrebi, în general, monturile din acest motiv cresc sau nu? Nu e regulă. Nu. În cazul ei s-a concentrat pe prea mult acolo și În cazul ei s-a ancorat. s-a ancorat și a format energie multă condensată, da? Corect. Bun. Și pe asta La final. ne vom strădui să le rezecăm. Ei mai scoate vinovăție din stomac. Ei scoate foarte multă ură și mânie din ficat. Îi scoate disprețul din splină. Îi scoate frică din bilă și din pancreas. Îi scoate instabilitatea și inconfortabilitatea din vezica urinară și din uter. Îi scoate abstinența și frica de a iubi din inimă și din glanda thymus. Puțin dezechilibru chakra gâtului, chakra rădăcină, chakra sacrală. Facem pământarea, dar e teamă să o facă așa cum ar trebui, în sensul că percep că are conexiunea are amprentă a conexiunii la sursa falsă și s-a conectat recent la sursă. Dar e o conexiune destul de Firavă. slabă. Da. Nu mai arată momentan. A insistat spiritul meu să-i căutăm orgoliu, scârba, dezgustul, mândria și lăcomia. Astea le scoate după peste tot, dar predominant zona capului și a uterului. Iar ca ego e destul de mic. El mai crește acum. Vinovăție. Iar ei îi mai scoate atașamentul din spate, din coloană. Vezi vinovăție dacă mai are pe undeva. El a scos. Acum mă uitam eu la rinic, dar s-a lucrat la rinichii ei, sunt chiar foarte ok. Meridianul vasului, de fapt vasul guvernator, el mai curăță. Și meridianul ficatului, la fel, e destul de negricios. A avut și zid în jurul inimii și percep că e dărâmat, dar tot a rămas o mică amprentă pe partea laterală a sub brațului de la el. Rezistență la schimbare n-are, nu?
Văd că a evoluat frumos în timp ce s-a lucrat. Are, dar nu este atât de proeminentă cât să constate o piedică în realitatea ei. Plus de asta, spiritul ei spune că se emite energetic foarte mult asupra ei radiestezic, ceea ce a echilibrat-o din foarte multe puncte de vedere. Păi se vede, fără o ședință de hipnoză, doar lucrând radiestezic, cu energie așa de mare, da, e mare lucru. I-a recuperat-o foarte mult. Da. Foarte bine, să mai scoată dacă mai are ceva ascuns, să scoată la suprafață, să elimine, Nu-i să mai transforme. scoate, e suficient pentru ea acum. Atunci mergem mai departe. Și vedem pe linia de potențial dacă e nevoie să curețe și să-și propună acolo ce își dorește ea, că e mai bun și vis-a-vis de serviciu și vis-a-vis de relații personale și relația cu fiica și cu mama și cu sănătatea și cu tot ce își dorește ea. Să curețe linia de potențial. Da. Deconectare încă o dată de la egregoare, conștiințe colective astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Da. Și hai să chemăm persoanele din viață și transgeneraționalul, să vedem dacă mai e nevoie de curățare. Ambele trebuie curățate. Uită-te întâi la relația cu mama ei, să curețe cordonul în mod deosebit cu ea. A fost o relație karmică cu mama, dar mama are foarte multe suferințe și foarte multe frustrări. În special suferă de lipsa de validare, de nevoie de atenție, de afecțiune, lipsa afecțiunii. Nu se simte iubită mama, e tot timpul în gardă, o percep puțin speriată, puțin înfricoșată, dar ascunde chestia asta prin modul de a vorbi mult, prin modul de a riposta, prin modul de a se apăra și a se autoapăra, verbal. În interiorul ei o percep cam sfâșiată, e îndurerată. N-aș percepe-o ca, din ce văd acum între ele două, n-aș percepe-o ca pe o influență nefastă asupra ei. Aș percepe-o mai degrabă de la mamă. E ca și când mama strigă după iubire. Vrea iubire, vrea să simte și ea importantă, vrea să simte. Nu e rea. Tot îmi vine să zic, hai să nu zic proastă de gură, e rea de gură. Înțelegi? Dar rea nu o percep ca fiind rea. Vrea să iasă în evidență și vrea să se facă auzită, să se manifeste. Cu cât suferă mai mult, cu atât vorbește mai tare, aici o percep. Cu cât? Cu cât mama suferă mai mult, cu atât vorbește mai tare, cu atât gesticulează mai tare, cu atât iese în evidență mai mult. Așa, dar așa. o percep și că nu se simte într-adevăr utilă, parcă n-are un scop. Și percep foarte multă lume că o ține la distanță. Cu cât vrea să se apropie, cu atât e mai ținută la distanță. Cu cât vrea să se apropie, cu atât nu s-a pus limite sănătoase între ele două. Abia acum percep că mama se simte dată la o parte, dar o percep că vrea să se facă utilă. Cel puțin să știi că îi percep un oarecare atașament de la mamă față de fată, dar percep că e ca și când bunica, hai să-i spunem bunica, parcă percepe că e împinsă, e dată înapoi, parcă nu e lăsată suficient să se apropie.
de fată. Iar percep că în momentul când m-am așezat lângă ea și ea vorbea tare, gesticula tare, în momentul când m-am prefăcut că îi cer un sfat, în momentul ăla situația ei și starea ei s-a schimbat radical. S-a simțit văzută, s-a simțit importantă, s-a simțit auzită. Da. Atunci a lăsat-o moale, a devenit blajină, a devenit Cooperantă, comunicativă. Da. Mirela, o regăsești pe mama ta în descrierea asta? Da, perfect. Exact așa se întâmplă. Chiar așa se întâmplă? Da. Ai văzut? Exact de asta are nevoie și i-am observat comportamentul atunci când eu îi dau ceva de făcut și este utilă. Atunci ea se simte bine, radiază. Corect. Ai văzut? Ai avea un foarte mare avantaj dacă ai face chestia asta mai des. Hai, lasă, că dacă dar nu prin, uite, o chestie care, nu prin ordine. Ceva de genul, vezi locul de copil. Chiar dacă ești mamă. Sau gen, vorbește de la mamă, dar cu respect. Să nu simtă superioritatea aia. Corect. Dar ți-am zis, o percep ca un real ajutor pentru ea și ea își dorește chestia asta. Fata este exact... Da, Mirela? Până acum chiar așa a fost și este în continuare un real ajutor pentru mine. Dar vezi să punctezi și tu mai des asta ca să simtă și ea mai bine. Da. Așa, Amalia? Fata exact cum am văzut de la bun început. Nu ține secrete, își protejează mama. Are senzația că mama oricum e copleșită, are senzația că mama oricum muncește din greu, are senzația că mama oricum e nefericită. Îmi dă impresia că dacă ar veni și ea și să-i mai spună nemulțumirile ei, mama n-ar putea să gestioneze atâta suferință și preferă să tacă. Preferă să se descurce ca un om mare ca să-și protejeze mama, dar tânjește foarte mult după afecțiunea mamei. Tânjește foarte mult să-și vadă mama liniștită și tânjește foarte mult după momentele astea petrecute cu mama. Pentru ea e ca o alifie pentru inimă, îmi spune. E destul de înțeleaptă pentru vârsta ei, da? Apropo, e mai veche pe Terra decât mama sau se poate citi? Nu pot să citesc chestia asta, dar ca și energie... Aș zice că e mai matură energetic ca mama. Au avut karmă comună în trecut? Da, s-au mai întâlnit, da, și în viața precedentă. Tocmai de aceea fata nu vorbește de tată. În memorie ei celulară se află, de-aia și izbit-o energetic despărțirea părinților, pentru că și-a reactivat memoria celulară din viața precedentă în care mama a plecat și a rămas doar cu tata în niște condiții mizere. A avut același tată? Da. Și tu i-ai părăsit pe ei în viața trecută, asta zicea Maria. Da, am reținut. Ce s-a întâmplat, Amalia, la evenimentul din tabără, unde a coborât pe balconul, unde era cu un balcon mai jos de frica băieților atunci? A rămas cu vreun șoc, cu vreo traumă? N-aș zice că a rămas cu o traumă, dar aș zice mai degrabă că s-a speriat de un potențial viol. Și nu mi-a spus exact asta, am simțit și eu când mi-a povestit. Da. Poate mama să-i curețe orice urmă, orice amprentă de frică, pentru că e bine să nu rămână cu această amprentă în viitor. Când curățăm cordoanele, să-i transmită și oarece informație, să elimine orice frică, pentru că e în siguranță alături de mama ei. Este conștientizată chestia asta, decât că mama, hai să spunem, dacă putem să-i spunem
în termeni omenești, greșeala mamei e că o percepe ca pe un copil mic. Când, la fel, aceeași chestie, fata oricum este matură, ar putea să discute mult mai multe. Adică, din partea mamei percep că și mama o protejează excesiv pe fată și fata o protejează excesiv pe mamă și se protejează una pe cealaltă în tăcere. Când mama ar putea să discute ca cu o foarte bună prietenă și inclusiv să se sfătuiască cu ea. Iar conferi fetei mult mai multă încredere și mult mai mult. Fata s-ar simți mai apropiată. Păi da, și de aici se înțelege că nici una, nici alta nu are încredere în cealaltă. Ca să îi spună tot ce simte, tot ce gândește, ca să poată să ducă. Nu este vorba de încredere, este vorba de copleșire. Atât una, ambele se rețin în a discuta una cu cealaltă ca să nu se copleșească emoțional, pentru că încă nu știu să-și gestioneze emoțiile atât de bine, dar abia acum au învățat să-și gestioneze emoțiile. E ca și când una preia sarcinile celeilalte, dar mai mult fata le preia pe ale mamei. Chiar și conștient, nu doar inconștient. Poate să-i transmită mama acum să se ocupe fetița de ea și pentru că mama are încredere în ea și nu e nevoie să-i susțină, să o susțină atât de mult ca să nu o copleșească așa o povară și că mama o să poată să gestioneze situația. Îi se transmite informația, dar nu este de acord. Și spune exact așa, nu, în lecția asta suntem intrate amândouă trebuie să trecem prin ea. Nu trebuie să facem diferența că eu sunt copilul și ea e mama. Amândouă trebuie să înaintăm, amândouă trebuie să colaborăm, amândouă trebuie să discutăm, amândouă trebuie să trecem prin ea. Adică nu acceptă să-și intre în rolul de copil, să lase mama cu toată treaba unui om matur. Nici nu vrea să audă de așa ceva. Bun, atunci să-i transmită mama că are încredere în ea și că reușește să gestioneze situația așa cum consideră ea că e mai bine. Da, și partenerii... Așa, actualul partener, da. Actualul partener are intenții serioase, sunt compatibili, cum vezi? Stai puțin să găsesc denumirea în fizic la actualul partener. Că tot îmi vine, dar nu e făt frumos, nu e gică contra, nu e... Don Juan. Don Juan. E un Don prețios, Juan. Se consideră prețios? Așa se consideră el, dar în realitate este un evitant. Un retras și tot îmi vine să zic chestia asta cu burnout. Scuzați-mă expresia, este un distrus frumos. Un distrus frumos? Pe interior e plin de frici, de traume, de eșecuri, de abandon, de trădări, de părăsiri și norocul lui e că arată foarte bine. Și e prezentabil. Și își maschează. Adică îl ajută masca exterioară, dar pe interior... Ca să facă față. Dacă ai făcut un pas, adică de fiecare dată când vreau să mă apropii de el dă un pas înapoi. Știi? Adică nu-i plac femeile puternice, e frică de femeile puternice. În schimb, ea e calmă, ea dă senzația de femeie oarecum supusă. Iar chestia asta îl ridică pe el mult în fața ei, se simte foarte important. În schimb, dacă schimbi tactica cu el, el se face mic și parcă face ce îi spui mai mult în frică. Îl regăsești, știi, Mirela? Da, exact așa este. Și am simțit multe frici de ale lui și multe traume din multe gesturi făcute sau din abțineri de a spune ceva. De ce ea se simte atrasă de el, totuși? Păi, e frumos și e mare în fața ei, logic. Au karmă comună? Zici? Au avut karmă? S-au mai întâlnit? Cu ăsta nu percep karmă. Deci o experiență nouă în viața ei, da? Coilați doi au fost karmici.
Asta e mai degrabă în viața ei cât să o facă pe ea să se urce ea pe piedestal, să devină ea înaltă, să devină ea importantă, să devină ea impunătoare, știi? Dacă mă întreb pe mine, în cazul lor de față, ea trebuie să învețe să nu mai fie atât de supusă, de calmă și și să se lase dominată. Iar el, pe partea cealaltă, și el se vindecă cu ea, că trebuie să se uite puțin, să-și vadă locul. Nu e ok ce spune spiritul meu cu să-și vadă locul, dar e necesar de transmis chestia asta. Pentru că ți-am zis, în energetic, în afară de frumusețe și de prezență, n-are nimic, nu e nimic de capul lui. Scuze, asta văd. Și în cazul ăsta, compatibilitatea cât e între ei? 5. E o muncă grea pentru ea ca să ajungă măcar la 50-50. Ea e foarte atrasă în fizic hormonal de el, dacă putem să spunem și pe partea cealaltă. Ăștia 5% îi sunt necesari pentru echilibru ei hormonal, dar să se atașeze și are prostul obicei de a se atașa, nu se merită, pentru că se atașează doar de o carcasă, doar de un ambalaj. Ambalajul e frumos întotdeauna, dar interiorul lasă de dorit. Îi vezi luminiță, Amalia? În centrul lui? Are. Are. Chiar așa frumos e Mirela? E frumos? Pentru mine, da. Ok. Meditez la aspectul ăsta și decizia ți aparține. Bine, oricum, energeticul de fizic nu întotdeauna trebuie să fie așa, dar ți-am spus, eu în energetic îl văd un bărbat frumos. Adică are un ambalaj frumos. Păi, se reflectă, na. Așa trebuie să fie și în fizic. Bine. Oricum, în momentul în care ea se va urca pe piedestal, în momentul în care ea își va duce atenția către interior și către familia ei, formată din mamă și din copil, percep că e, cum să spun, îi se deschid mai multe căi către bărbați mult mai ok. Și văd mai mulți bărbați, nu văd unul singur, deci va avea de unde alege. Nu te-am întrebat frate-surori dacă mai ai, Mirela. Da, un frate mai mare cu 10 ani. Ești în relații bune cu el? Acum da, de vreo 2 ani, da. Vezi cordonul, Amalia, să curețe cordonul și cu el. Are mai multe cordoane aici, dar fie vorba între noi, n-aș fi zis că e frate. Nu l-am mai întâlnit în viețile trecute? Nu știu ce să zic, nu mi-arată chestia asta, nu, dar percep o distanță, adică de obicei când chem la cordoane, cei care sunt familie îmi vin pe partea dreaptă, cei care sunt restul îmi vin pe partea stângă, iar el e încadrat pe partea stângă. Ați avut relații foarte reci sau ce se întâmplă? Da, înainte de a se despărți de fosta lui soție, vorbeam foarte puțin și totul era cumva așa cum dicta soția. Erau foarte multe intrigi. Și acum de când a divorțat simți că s-a mai... Da, acum de când ei s-au despărțit, relația noastră eu o simt cu adevărat așa. Deci e normal să fie între frate și soră. Corect. Curăță cordoanele acum, puneți intenția să cureți tot, să ierți, să accepti, să te eliberezi de tot ce ți-a creat din toate timpurile până în prezent, așa încât să vă înțelegeți și să fiți în armonie permanentă, pentru că probabil ce vede Amalia este trecutul dintre voi doi, distanța asta dintre voi, răceala asta, indiferența, mă rog. Bun. Iar pe transgeneraționalul ei percep, pe lângă faptul că sunt foarte religioși, da? Îi percep foarte supuși, aproape toți sunt îngenunchiați. Toți se lasă dominați.
Ea seamănă cu ei sau e într-un alt cadru? Nu, ea e plasată cu ar veni transgeneraționalul ăsta, dar e ce-i trebuie. Poate să curețe cordoanele și după aia Bineînțeles. să transmită că ar fi bine să nu mai stea îngenunchiați pentru că puterea adevărată se află în interiorul lor. Cu ei trebuie să comunice, cu ei. Pe ei trebuie să se asculte, la ei trebuie să ceară informații și putere și iubire și voință la sufletul și spiritul lor, nu în afara lor. Și cu toată puterea ta, Mirela, transmiți, acum repeți în gândul tău și transmiți această informație întregului transgenerațional, tuturor moșilor, strămoșilor tăi, tuturor acestor suflete. Era o entitate care îi biciuia pe toți, de asta stăteau ăștia în genunchi toți. Dar a plecat, acum s-au ridicat. Iar tatăl, la fel, și el a fost supus și condus. Tot de religii sau de altceva? În general. Tocmai de acolo îmi spune că și nevoia de a bea alcool ca să amorțească, ca să nu mai simtă, ca să poată să suporte. A, tatăl. Și a tăiat cordoanele, gata. Foarte bine, hai că s-a eliberat. Repeți încă o dată, Mirela, v-am iertat, v-am acceptat, v-am eliberat, m-am eliberat, mă iubesc, vă iubesc. Cu toată iubirea ta. Așa, bun, mergem mai departe, ce mai avem? Hai să-i chemăm spiritul să vedem în ce relații sunt. E acolo. Spune-i, Mirela, să te atingă pe corp ca să-l simți și cu ocazia asta înveți să-ți îndrepți atenția către tine, să stai mai mult cu atenția pe tine, să comunici cu tine, cu sufletul, cu spiritul tău, să-ți folosești puterile, capacitățile. Și spune să te atingă și spune-ne și nouă dacă percepi, dacă nu, nu e nicio problemă. Da, simt că simt în zona stomacului ceva foarte cald. Foarte bine. Conexiunea cu pământul și cu sursa pură, zici că are? Da, mai trebuie. Bun. Hai, Mirela, îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie luminoase care cresc, se adâncesc până în centrul pământului, unde întâlnești sfera de energie pură a pământului, cu care te conectezi acum cu iubire și recunoștință, mulțumind pământului pentru susținere, pentru roade, pentru hrană, pentru tot ce ne oferă, magnetism, putere. Și simți această putere, această revigorare, această încredere în tine, cu care te întorci și îți umpli tot corpul tău de această frecvență, de această stare binefăcătoare, în toate celulele tale, până în creștetul capului, în toate câmpurile tale. După aia, din creștetul capului, rogi spiritul să te conecteze cu sursa pură, drumul pe unde ai venit tu, ca scânteie, pentru prima oară, cu toate capacitățile, cu toate valorile, cu toate calitățile tale. Să-ți cauți matricea originală cu toate calitățile, puterea, voința, iubirea, încrederea în tine, libertatea de a acționa, cu care te întorci în interiorul tău, te conectezi cu restul de energie și activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină, s-a făcut? Da. Integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte? Inimă. Bine. Extindem, nu, hai acum să vedem ce putem face cu monturile. Așa, polipii și monturile. Acceptă, Mirela, rogi corpul tău să accepte vindecarea, să accepte curățarea și terapia pe care ți-o face acum, Amalia, cu spiritul și sufletul tău, pentru binele tău suprem.
Gata. Extindem energia, acum curată, de frecvență înaltă, cu iubire adevărată, curată, și ștergem de pe câmpuri orice amprenta a trecutului, a emoțiilor, a programelor. Așa, și reorganizăm câmpurile, mărime, culoare, formă. Dăm comandă și centrilor energetici să se reorganizeze, ca să funcționeze la capacitate maximă, posibil pentru nivelul ei actual, de la chakra rădăcină până la chakra coroană. Și mergem mai departe, dincolo de câmpurile ei, și curățăm casa, toate obiectele și spațiile. Vezi dacă are vreun N-are portal? portal. Nu. Foarte bine, tot trecutul ei s-a șters, s-a curățat, s-a eliberat, s-a dizolvat, s-a destructurat acum pentru totdeauna și înregistrează în spațiul ei, în pereții ei, nouă energie de frecvență înaltă, de iubire adevărată, sinceră, de optimism, de bucurie, de armonie, de înțelegere cu toți și toate. Robinetul abundenței, E ok. recomandări, Să facă ce îi place. Și văd că mai degrabă compatibil pentru ea e un after school decât o grădiniță. și referitor la cafenea. Tot Ce after posibil? school-ul e mai... Are beneficitate mai mare after school-ul de 93%, cafeneaua are beneficitate de 67%. Și actualul job are compatibilitate de 89%. Așa. Să curețe și locul de la joc, că probabil am amprentat acolo cu ce spuneai tu și tu mai devreme și cu ce gânduri și Deci ce... și aici la job poate să facă individual și ar fi mult mai câștigată. Ce anume? Același job să-l facă acasă. individual. Am înțeles. Să curețe spațiul ei, să curețe, destructureze, Mirela, acum tot ce ai creat greșit, referitor la tot jobul tău, cu gândul, cu vorba și cu fapta, către toate persoanele, către spațiul, locul, biroul unde lucrezi tu, toate documentele, și ștergi orice amprentă neplăcută care te-ar influența negativ, așa încât să te simți bine la serviciu, să vii cu plăcere, să fii văzută bine, să fii apreciată, respectată, și tot ce-ți mai dorești tu, propuneți acum, să fii conform, să activezi conform legilor universale, regulilor, pentru binele tău suprem și al celor din jur, fără influențe de a face ceva rău. Ai înțeles, da? Propuneți tot ceea ce ai tu nevoie referitor la job și spune-ne, Amalia, cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare cât are? 89%. Metabolizare câte zile? 6. Mai ai întrebări, Mirela? Vreau să întreb dacă au fost rupte contractele fetiței de la bătrâni. Da. La ritualuri. Mulțumesc. Nu sunt Da, am contracte. repetat față de toate persoanele pe care le-ai făcut. Și din alte vieți, nu numai din asta. Așa. Mai ai întrebări, nelămuriri, Mirela? Nu. Cum te simți? Nu te ridica, rămâi acolo, spune-ne Foarte doar. ușoară. Așa. Foarte ușoară și relaxată. Mhm. Eliberată. Pe tot parcursul ședinței au fost momente în care pur și simplu am plâns, îmi curgeau și roaie de lacrimi.
Ai simțit eliberare masivă, da? Da, Mhm. Te-ai regăsit și în descrierile Amaliei, cam peste tot, zici. da. Și foarte mult descrierea fetiței, exact așa simt că este foarte, foarte protectivă. Sunt momente în care pe ea o simt ca pe un partener, ca pe un iubit care are grijă de mine. Acum ești convinsă că ce ai simțit a fost bine, da? Ai conștientizat asta. Da, Și relația cu mama, de asemenea, ai conștientizat-o, da? da. Și acum ești Am mai... înțeles mai bine ce am de făcut pe viitor. Exact, căci despre asta e vorba, despre conștientizare. Odată eliminate programele toate și curățat corpul și câmpurile, Mirela, toate se așează în timp, uneori mai târziu, alteori mai devreme. Bun. Acceptul de publicare, dacă ne-l dai, și am terminat. Da, sunt de acord. Mulțumim, vă deconectați de tot și toate, închidem aici.